pornește pe contra-atac, Amancio, foarte pasă, foarte bună spre Ghece și apără portarul Timbur, ocazie uriașă. La prima atingere de balon. Pasă pentru Ambos, în care o dat vers Ambros! Ce ocazie pentru Petru Cub! În hocheiul pe gheață. Din nou Cups, aproape de gol. Anual Cosmetru Baudinis, Jeffrey Sarpongas turi galimybę priartinti savo komandą. Smūgis ir kamuolys pataiko į virpstą. Neišnaudot. Atsitraukti Ernestas. Vėl Jeffrey Sarpongas, Rokas Stanulevičius. Smūgis į vartus ir vėl Emilis Timburas priverstas gelbėti savo komandą. Vantersonas link tolimo. Neagu, jatai čia sprint, neagu. Neagu preferă o pasă pentru Alaribe, nu se ridică Fanionul, intervine Timbur, excelent intervenția lui EMIL Timbur, mingea e Traore, atacantul din Mali, șutează la poartă, respinge Timbur și aproape să deschidă scorul Șerif chiar în debutul repriz. 0-0, Tilde asemenea. Este la balon, șutează Boban Nikolov, intervine Timbur, faza nu s-a încheiat, însă lasă Pernambucu balon. Chita Boț spune la para a doua, a urcat în Balocco, centrarea lui Mospa spre Balocco, balon scos de EMIL Timbur. O intervenție bună a lui EMIL Timbur după Alaribe, nu reuși cum câteva secunde. Asta le-a arătat și Sebastian Til. Propriilor colegi greșește Bolocan, iar mingea este scoasă din nou de EMIL Timbur. Ce gafă a făcut capitanul. Fixe, centrează Patraș. Și ce șut transversală. Ocazie. Iosipoi. Ambros se întoarce bine de lângă Bolocan. Ambros poate trage spre poartă. Pasă la... Gulceac, șutul lui Gulceac. Reținută de EMIL Timbur. A plasat... Bună pasă lui Jardin pentru Ambros. În spate, Plătica, pasă pentru... Gulceac, Gulceac șutează în blocajul EMIL Timbur, o nouă șansă pentru Petrocub, ratată în două rânduri. Gomes. Urmează centrarea, o centrare bună, balonul este în careul lui Timbur și o primă reacție din partea portarului celor de la Tăcemil Sami. Să păstreze mingea în suprafața de joc. Ghecev, doi adversari în față, așa reușește să dreagă Ghecev. Șut expediat pe poarta lui Timbur din nou la... Ecuna scapă singur spre poarta. Adversă Ogbodo este în preajma sa. A jucat acolo regulamentar EMIL Timbur.